Furtunile puternice au afectat regiunile din Europa Centrală și de Sud, ucigând cel puțin 13 persoane, inclusiv 3 copii. Decesele majoritatea copacilor au fost raportate în Italia și Austria și franceză Corca, scrie BBC. Ploile și tulpinile abundente au distrus taberele Corsica, în timp ce în Veneția, Italia, zidăria din clopotnița San Marco a fost afectată. Furtunile urmează săptămâni de căldură și secetă în principal din continent. Furtuna violentă care a lovit pe Corsica a lăsat 6 morți și mai răniți. Izbucnește cu puterea unui uragan în Corsica. Peste 220 de km pe oră sunt admise. Puterea unui uragan, bărci revocate, a luat acoperișuri și a rupt copaci. Victimele au fost conduse de ramuri sau piese de tavan, iar ploaia torențială a provocat inundații. Furtunile puternice din Italia, Franța și Austria au ucis 13 persoane, inclusiv copii. Foto, imagini Profimedia deschide galeria foto. Zeci de mii de case au fost lăsate fără energie electrică, în timp ce zeci de operațiuni de salvare au fost efectuate pentru a salva oamenii în bărcile care nu se puteau întoarce pe țărme. Oamenii spun că au fost luați fără pregătire și că furtuna a început brusc, fără o notificare prealabilă. Nu am văzut niciodată furtuni la fel de puternice ca aceasta. Ai crede că a fost o furtună tropicală, a spus proprietarul unui restaurant la Cedric Bell. În Marsilia, străzile au inundat și mai multe zone au rămas fără electricitate. În Austria, două fete au fost ucise de un copac căzut lângă un lac. Mai târziu, presa a scris aproximativ 3 decese după ce a căzut un copac. Oameni zdrobiți de copaci din Italia. 2 morți, 18 răniți, tavane și 10 de copaci luați de la rădăcină. Ele sunt consecințele unei furtuni puternice care a lovit centrul Italiei. Oamenii au fost zdrobiți de copaci rupți de forța vântului, care a ajuns la 140 de km pe oră. 100 de oameni au primit un ordin de evacuare în Toscana. Mai multe regiuni ale peninsulei sunt afectate de furtuni intense, pe care specialiștii le au pus în schimbări climatice. În Milano, de exemplu, Consiliul Municipal a închis parcurile și a cerut oamenilor să facă tot posibilul pentru a nu parca mașinile sub copaci. Alerta de vreme rea este încă valabilă astăzi în Italia. În Veneția, vântul puternic a spulberat umbrele cafenelelor către piața San Marco și a dislocat zidăria clopotului.